Hei, salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod pe canal cu FIFA Mobile. Eu sunt Dumnezeu și să face un episod în care vă voi arăta line-up-ul meu pe care eu mi l-am făcut. Să nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, să dați butonul pe clopoțel ca să aveți notificările atunci când postez un videoclip nou, să dați un like acolo și să vă uitați cu plăcere. Astăzi, cum v-am spus, m-am gândit și cum este și pe titlu, m-am gândit să vă arăt line-up-ul care eu am muncit, cred că vreo 2 luni, 3 luni pentru a face acești bani. În total au fost 12 milioane de bănuți, întâi întâi să-mi vând toți jucătorii pe care trebuia să-i schimb mai ales, adică au fost niște jucători care trebuia chiar să-i schimb. Și hai să trecem la treabă. Bun, avem prima oară strikerul. Strikerul m-am ales să-l iau pe Havertz. Acest Havertz l-am ales pentru că în primul rând are finishing-ul care este destul de bun, finishing-ul pentru mine, mai ales are niște execuții minunate cu balon, adică mă refer că are dribbling bun, are shoot power bun, finishing-ul uimitor la 96, vă să ai un 130, dar păcatul este că trebuie să-l schimbăm pentru că, să vă spun o chestie, nu-mi place cel mai mult de aici, nu-mi place vision-ul pentru că am nevoie să dau sau heading-ul. Pentru că mie la atacanță trebuie și heading, e mediu, este mic, are ruleta și flip-flap-ul, dar în rest foarte bun jucător. Vi recomand, este la 1.800.000 sau 2.500.000, nu știu cât este. Dacă faceți așa, trebuie să luați formația pe care o am eu aici, 3-5-1-1, și jucătorul care vreau să schimb să fie tot mai bun pentru chemistry și pentru tot ce este. După ce am muncit foarte mult la Atlantis aici, să luați rancurile pentru că o să vă ajute. M-am gândit să-l iau pe acest jucător, Ibisevic. Bine că mulți au votat pe Socrates să-l iau, dar m-am gândit mai bine să-l iau Ibisevic sau nu știu, pentru că este voleu, finishing-ul, agilitate. Vision-ul nu e așa de bun, ball control e foarte bun, reacție, strength, agresiune, jumping, heading care are 124. Sprint speed-ul este un pic cam mic, dar văd eu ce voi face cu sprint speed-ul. 138 finishing, înseamnă că 100% o să dau gol. Și dacă așa, schimbați și cu Socrates, pentru că Socrates l-aș putea vinde, să iau rangul, să-l pot vinde la un alt jucător sau să-l folosesc, nu știe. Deci, Havertz, o să mai stai încă puțin, încă vreo 2 săptămâni și după aia te voi schimba și pe tine. Trecem la următorul jucător, la CF. La CF m-am gândit să le iau pe Royce, un jucător care a fost destul de ieftin pe market, luat cu 1.600.000 sau 1.300.000 l-am luat. Și are destul de are un skill boost bun, second strike, are și sprint speed, adică viteza o are cam e bună, cu 113 sprint speed, shoot power-ul, mă așteptam la 130, dar e bun, și 126, long shot-ul care e foarte bun pentru mine, mai ales că dau de la depărtare numai shoot-uri, 124 dribbling, 125 ball control, deci e foarte bun. Nu are el heading, n-are jumping pentru că știți foarte bine, el este de mic de satură. Reacția are bună, deci nu pot să zic nimic de rău. Royce încă vesa până va ajunge un alt atacant în locul tău. Bun, următorul jucător este Henderson. Mulți au votat să-l iau pe Holmes pentru că mi-a spus că are viteză foarte bună, agilitate, pasa bună, dar m-am ales cu acest Henderson. De ce? Hai să vă spun și chestia. Nu face el link, dar Henderson este unul dintre preferații mei și chiar este foarte bun, mai ales la cum se numește, la reacție, chiar foarte bine și mă ajută foarte mult, mai ales la pase, mă ajută foarte mult în atac acolo și de asta l-am ales pe el, ca Henderson, așa. Este luat eu am luat 3 jucători Team of the Season,
Puteam să păstrez pentru Kevin De Bruyne, dar am zis că nu o să stau vreo o lună, două ca să pot să strâng pentru un jucător 101, totuși, să fim serioși. Am vrut să le iau și pe Ronaldo, dar sorta. Următorul jucător este Diawara, sau nu știu cum se zice, dar este de la AS Roma, un alt jucător din Europa League care la fel l-am luat, are Destroyer, skill boost-ul meu preferat. Să știți că acest skill boost chiar m-a ajutat foarte mult în defensivă, mai ales pentru el. Are agresiune foarte mare, 123, intercepție 112, stand tackle 113, puțin marking la fel, accelerația nu e așa wow, dar vă zic că este foarte bun de luat dacă aveți o formație cu italien, mai ales că poate să trec și la Zidane. Bun, următorul jucător este Gueye. La fel, Gueye l-am făcut, la fel am muncit foarte mult pentru el, face cu Henderson, are accelerație așa și așa, marking are foarte bun, standing tackle foarte bun, intercepție foarte bună, agresiune foarte bună, stand tackle foarte bun, jumping-ul foarte bun, adică este un jucător care nu pot să mă plâng de el, chiar este un jucător care nu pot să mă plâng de el și are și skill boost-ul Destroyer care face cu Diawara. Bun. Oh, am ieșit din greșeală. Avem 98 cu ce? Cu cât? Cu 50. După aia avem Dogic, LMU, care toată lumea știe sau ar trebui să știți că LMU l-am ales pe Ansu Fati când era foarte ieftin, doar la 600.000. Acum a ajuns la un preț de 2.500.000, deci vă dați seama. Are long shot-ul, nu este un skill booster, dar mă ajută cu să dau tot la fel de la depărtare. Pentru că sunt iubitor să dau eurogoluri numai cu jucătorii. Are sprint speed-ul foarte bun, 126, o accelerație bună, finishing-ul bun, shoot power-ul nu e așa de bun, dar ne-a dat seama, măcar e un jucător de 93, deci da. Long shot-ul 116, volei bun, dribbling 109, nu e bun și ball control-ul 119 nu este așa de bun, dar totuși tot mergem. Hai să mergem la următorul, deja avem 100, hai să mergem la următorul, îl avem pe Zaniolo. Eu m-am gândit să-l iau pe Berard, dar după ce am văzut că prețurile sunt de 1.100.000, am zis mai bine mă duc la Zaniolo, la un jucător de 90. La fel, long shot cu ăla și chiar este un jucător care mi-a plăcut, are 116 sprint speed, 116 shoot power, long shot-ul bun, ball control bun, dribbling-ul foarte bun pentru jucător 90, voleul foarte bun, deci nu pot să mă plâng de el și chiar mi-a făcut foarte multe meciuri. Acum trecem la fundaș, aici am ales ceva foarte greu la fundaș, l-am ales pe întâi pe acest Caier. Un jucător pe care chiar mi-a plăcut, l-am văzut, are vreo 3.300.000 de am dat pe el, are reacție bună, marking-ul are bun, hitting-ul are bun, dar problema este la jumping. Ca un jucător așa nu trebuia să aibă probleme la jumping, nu știu de ce, dar nu contează. Strength bun, agresiune bună, defending-ul bun, dacă se vede, defending 121, deci vă dați seama. Și este foarte low, adică merge foarte greu, defend în height, adică e foarte bun la defensivă și na, se merită. Următorul jucător pe care îl avem aici este Smalling. De ce? Oare de ce? Ăsta nu l-am făcut, am dat 1.500.000 pe el. Uitați un pic ce link poate să-mi facă, mai ales și cu portarul să-mi facă acuș. Și uitați un pic ce link poate să-mi facă acest Smalling, poate să facă cu Diarra, Gueye, Caier. Poate să facă și cred că cu celălalt nu cred. Dar statisticile lui, hai să vedem de cât avem 9 minute. Statisticile, românesc grele. Defending-ul bun, psiher bun, marking-ul bun, slide tackle foarte bun, agresiune foarte bună, intercepție bună, jumping-ul bun, hitting-ul bun, deci nu pot să mă plâng de acest fundaș. Mai rău este la viteză. Și următorul fundaș, ce credeți că este? Nu este Romagnoli, este Nacho Fernandez, jucător pe care
chiar mi-a plăcut, chiar încă l-am de mult timp în echipă, l-am avut pe acest Nacho Fernandez și sunt chiar foarte fericit. Sprint speed bun, e mic dar foarte puternic, marking-ul bun, balanță bun, standing tackle, interception, hitting, nici nu pot să mă plâng de el. Defending 119 și are și cu holding și este foarte, foarte bine pentru că holding-ul te ajută să faci și cu alți jucători. Apoi îl avem pe, normal, pe Pickford. Bine, aici m-am gândit să iau un portar mai bun în locul lui Pickford, dar face cu Smalling, am nevoie de camp și am nevoie de statisticile lui de portar. Bun, aici avem foarte bine kicking-ul. Nu chiar mă interesează pe mine, mă interesează handling-ul, reflexul, diving-ul, dar sunt foarte slabe, dar măcar avem un jucător englez pe care poate să, trebuie chiar să ne bazăm pe el. Am dat 1.500.000 pe el, n-aveam ce face, i-am dat și 2 overeuri ca să aibă și el și i-am dat și rank up. Ideea este acum că rank up-urile se fac foarte, foarte greu, nu am jucători care să-i dau. Uite, încerc să zicem, îi dau lui Havertz, dar trebuie să cumpăr jucători. Ia să ce jucători avem. Vedeți ce jucători avem? Degeaba. Înseamnă că măcar un rank up să-i dau lui Havertz. Hai să-i dăm un rank up, hai să luăm un atacant. Uite pe default ăsta. 81.000, n-am nicio problemă că banii se fac ușor înapoi. Luăm pe Difrel. Și hai să-i dăm rank up lui domnul Havertz. Punem aici, am foarte mult rank up-uri, am foarte multe rank up-uri. Și i-am dat rank up lui Havertz, o să facem și de 3. Hai să am cu un jucător de 81, nu aș sacrifica niciun jucător de 92, așa că vă lau la fel, un jucător pe care o să-l fac de 81, nu goalkeeper că după aia nu e bine. Hai să luăm, uite-l pe ăsta. 81, 246.000 de bănuți. Asta e, trebuie măcar să fac un rank up la acest jucător fenomen. Rank up. Da, aici. Și l-am făcut de rank 3 pe Havertz. Avem și un jucător de rank 3, asta e bine. Hai să acum mi-a crescut un overe. Nu mi-a crescut. Trebuie să... Stai. Trebuie de aici, da. Mai trebuie încă 3 rankuri, vă dați seama, e foarte imposibil pentru mine să dau atâția bani pentru a face rank up, dar pentru dragul episodului de azi o să dau niște rank up-uri. Pun pauză și revin. Acum, bun, eu să dăm ultimul rank up. Uitați câți bani am cheltuit foarte mulți bani, dar nu contează, măcar pentru dragul episodului să dau și o rank up-urile astea să avem. Avem și jucătorul acesta 3, 2, 1, rank 2 și la Pickford. Perfecto. Și uitați, avem 113 overe, ce bucuros să am dat și rank 4 lui Havertz. Și da, oameni buni, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și să apăsați clopoțelul. Și dacă mai vreți videoclipuri de FIFA Mobile, spuneți-mi în comentarii și vom continua și ne vedem data viitoare cu un alt episod. Ciao!